Dar păi tu nu știi. Lasă-vă că Eu nu știu, stai să văd dacă știu, stai. Mă filmez, bă. Lasă să joc cu Adi. No hai băi, pură să jucăm. Îmi dai filmarea, nu? No hai să jucăm, eu încep. Oricum, Adi e prost, bă. Hai, joacă. Ești în al nouălea ce era musat. Oricum și că sunt bani, nu? Da, normal. Da, stai să vedem. 20. Dă șut, bă! Șut, bă! Șut! Hai ce gol era să bag, bă! Tu? Dar nu eu am fost la Nu i-am minge! șutat, bă, uite-te acolo. Vede și deșteptule, ai spus asta. Dar eu cu ce? Cu galbene. Am murit! Ia bă, băta mai rău ca noi. Și-o putut una. Adă crăvitele. O lunecat, nu, o lunecat. Cine a dat afară? Cine a dat afară? Adi, Adi! Da, uite-te cine dă cornerul, băi. Asta. Eu trebuie să dau cornerul. Da, uite-te numai. Mai doare? Hai să facem un joc la role, cu crăvitele. Să vadă role Bă, că de ghicesc ce ceva. prost ești, bă! Dar n-ai destul. Adi, ne dai cutia ta cu crăvitele. Nu, mă. Hai mă, că-ți dau o brichetă, mă. Ce prost e Adi, Să dau bă! înapoi cutia. Nu, mă. Dar ce prost e Adi, bă! Să-mi bag pula, bă, dacă nu-i prost, bă!